Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să ne ajute să trecem la o altă casă, să trecem la o altă slavă. De multe ori cred că nu realizăm de câte lucruri ne privăm noi singuri, pentru că suntem încapăținați să rămânem la același locaș, la același nivel de gândire, la același nivel de vorbire, la același nivel de înțelegere. Ceea ce trăiești și experimentezi sunt legat de locașul unde te afli. Sunt mai multe case. Dar în funcție de casa unde ești, vei experimenta sau nu anumite lucruri. Și am vrut să vorbesc foarte mult despre acest aspect al înțelegerii, al descoperirii. De ce? Pentru că, din nou, fără o anumită înțelegere, fără o anumită cunoștință, suntem închis să rămânem în același loc. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liber, spune Domnul. Astăzi aș vrea să vedem un alt om în Scriptură. O poveste care o știi cu siguranță, dar poate nu ai văzut acest aspect. Sau poate l-ai văzut și atunci ți-l reamintesc. Există lucruri care unii oameni le fac și te uimești, dar cum a putut să facă asta? Adică în bine mă refer, nu în rău. Și zic, dar cum e posibil asta? Cum a reușit să facă asta? Fie că oameni din Scriptură, fie că oameni care sunt contemporani cu noi. Și spui întrebare. Și de multe ori, dacă nu înțelegi că există mai multe locașuri, ești cam pierdut. Dar dacă înțelegi că există mai multe locașuri, îți vei da seama de un lucru simplu. Deși mie mi se pare imposibil, dar el e simplu pentru el, din cauza locașului unde se află. A trecut într-un loc unde astfel de lucruri se întâmplă. Eu sunt încă într-un loc unde astfel de lucruri nu se întâmplă. Aș vrea să pot să-ți arăt că tu poți trăi lucruri extraordinare. Există lucruri extraordinare care te așteaptă în față, dar va trebui să treci într-o altă casă. Și a trece într-o altă casă, a trece într-un alt locaș, presupune schimbare. Și cât ființa noastră, mai ales ființa noastră pământească, cât de mult rezistă la schimbare. Dar dacă poți să te lași condus de Dumnezeu, condus de Duhul lui la alte locașuri, vei fi uimit de ce vei experimenta. Vei fi uimit și o să spui, nu aș fi crezut că Dumnezeu putea să facă asta cu mine. Ba da, dar trebuie doar să schimb de loc. Dar este o mare bătălie, pentru că ne împotrivim la schimbare. Sunt lucruri care ți se par vise sau lucruri care ai auzit sau ai citit în Scriptură și ți se par așa departe. Dacă ai putea să mergi la niște locașuri superioare, o să vezi cum ți se întâmplă la fel. Sau lucruri similare. Vreau să-ți povestesc acum despre un
creștin, bine, pe vremuri nu era creștinism, că este în Vechiul Testament, dar unul care se tema de Dumnezeu. Unul care de mic îl slujea pe Dumnezeu. De mic slujea la templu. Câte mesaje, câte lucruri o fi auzit el despre Dumnezeu? Multe. Multe. Dar toate erau doar lucruri care l-a auzit. Asta citesc în cartea Samuel, dar despre Samuel vorbesc. Suntem tot în cartea Estere, dar astăzi să ne uităm la ce se întâmplă cu Samuel. Uite, Samuel 1, Samuel, capitolul 1 și versetul 1 Samuel, capitolul 3, scuze. 1 Samuel, capitolul 3. Versetul 1 zice așa. Tânărul Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli. Cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vedenile nu erau dese. Tânărul Samuel sluja pe Domnul înaintea lui Eli. Adică era sub autoritatea lui Eli. Preotul Eli zicea, Samuel fă așa, Samuel du-te acolo, Samuel du-te, fă așa și așa. Și Samuel slujea Domnului, dar făcând ce îi spunea Eli. Da? Dumnezeu nu vorbea direct cu Samuel. N-a vorbit direct cu Samuel. Deși Samuel slujea Domnului. Există o perioadă unde slujești Domnului și Domnul nu-ți vorbește direct. Dar totuși tu îi slujești lui cu credincioșie și îți vorbește prin preotul Eli. Și preotul Eli nu este neapărat un om perfect. De fapt, când citim Scriptura, Dumnezeu îl trage la răspundere pe Eli pentru că nu a luat măsuri care putea să le ia vis-a-vis de cei doi fii ai lui care erau preoți, dar disprețuiau slujba de preoție și erau oameni foarte imorali. Da. Și nu avea temă de Dumnezeu, chiar acolo, lângă templu, exprimau imoralitatea lor. Deci preotul Eli nu era un om perfect, n-avea o familie perfectă și totuși Biblia zice Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli. Și asta era o perioadă din viața lui Samuel. Dar Samuel acum avea să treacă într-o altă casă. În o altă dimensiune. Unde Dumnezeu avea acum să vorbească direct cu el. Asta se în Vechiul Testament. Dacă Dumnezeu poate vorbi direct cu Samuel. În Noul Testament. De ce n-a vorbit direct cu copiii săi? Dar e exact același principiu. Depinde unde te afli. În fine, hai să citesc mai departe ce se întâmplă în cartea lui Samuel. Versetul 3. Iar candela lui Dumnezeu nu se stinsese încă. Și Samuel era culcat în templul Domnului, unde era chivotul lui Dumnezeu. Și Samuel era culcat în templul Domnului, unde era chivotul lui Dumnezeu. Și Biblia spune mai departe, dar aș vrea să văd repede un lucru. Ok. Da, am vrut doar să verific în ce cuvânt este folosit în original. Ok.
Deci, atunci, versetul 4, atunci Domnul a chemat pe Samuel, a răspuns, iată-mă. Și a alergat la el și a zis, iată-mă căci m-ai chemat. El i-a răspuns, nu te-am chemat, întoarce-te de te culcă și s-a dus și s-a culcat. Domnul a chemat din nou pe Samuel și Samuel s-a sculat, s-a dus la el și a zis, iată-mă că m-ai chemat. El i-a răspuns, nu te-am chemat, fiule, întoarce-te și de te culcă. Samuel nu cunoștea încă pe Domnul și cuvântul Domnului nu-i fusese încă descoperit. Samuel nu-l cunoștea încă pe Domnul și cuvântul Domnului nu-i se fusese încă descoperit. Există o diferență între a sluji Domnului și Domnul să se facă cunoscut. Sunt două lucruri diferite. Când zice că nu-l cunoștea încă pe Domnul, nu se referă că nu știa că Dumnezeul lor este adevărat, e un singur Dumnezeu, a scos... Știa toate chestia asta, dar aici se refera să-l cunoască printr-o experiență, să-l întâlnească. Asta nu se întâmplase. Deci, Samuel, Biblia ne spune clar că nu-l cunoștea încă pe Domnul. Și cuvântul Domnului nu-i fusese încă descoperit. Știu că nu e frumos, adică nu e neapărat plăcut de auzit. Dar o să-ți spun. Poți să slujești Domnului ani de zile, fără să-L cunoști. De fapt, chiar Domnul Iisus spune, cine crede în mine, eu și Tatăl voi iubi și vom veni la El, ne vom descoperi Lui. Deci există o perioadă unde crezi în Iisus, unde poți să chiar să-L slujești, îl cunoști din perspectiva că este Mântuitorul tău, așa, dar există un moment când vine și se descoperă. Nu în sensul că ai înțeles Scriptura, nu, vine El personal și se întâlnește cu tine. Dar asta, pentru mine, e tare ciudat. Deși chiar El, hai să caut, când zice, hai să citesc textul, că pentru unii poate sună ciudat, hai să caut textul și să-l citesc. În Ioan 14, versetul 23, drept răspuns Iisus i-a zis, dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu și Tatăl meu îl va iubi. Noi vom veni la el și vom locui împreună cu el. E interesant ce se întâmplă aici. Zice, dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu. Deci cineva îl va iubi pe Domnul Iisus, va păzi cuvântul lui și la un moment dat se întâmplă un lucru. Zice, Tatăl meu va iubi, noi vom veni la el și vom locui împreună cu el. Există un moment Dumnezeu vine la tine. Când vede că îl iubești, când vede că ai păzit cuvântul lui, există un moment unde vine la tine și se descoperă. Și Samuel a trăit asta. Dar aș vrea să mă întorc la Samuel. Și vreau să-ți spun, nu pentru că au trecut 10, 20, 30 de ani, ai slujit pe Domnul și n-ai auzit vocea lui, nu înseamnă că trebuie să fii totdeauna așa. Sau că nu l-ai întâlnit, nu înseamnă că totdeauna trebuie să fie așa. Și Samuel a stat, Samuel de când era mic a fost dus la templu. Deci a trecut câțiva ani, a slujit, nu s-a întâlnit cu Dumnezeu. Dumnezeu nu s-a făcut cunoscut în acest mod. L-a cunoscut, bineînțeles, în alte moduri. A auzit de la preot, a auzit cuvântul lui Dumnezeu, a crezut,
sluja Domnului. Deci credea în Dumnezeu, avea credință, nu se pune problemă. Da? Dar aici se întâmplă altceva. Trece la o altă casă. Trece la un alt nivel. Și aș vrea să vezi unde se afla Samuel când se întâmplă asta. Ți-am zis că locul unde te ești, locașul unde ești, contează foarte mult. Când vrei să ai descoperire, când vrei să-L auzi pe Dumnezeu. Uite unde se află Samuel. Biblia zice așa. Și Samuel era culcat în templul Domnului, unde era chivotul lui Dumnezeu. Acum, cuvântul culcat are mai multe înțeles. Și în limba română. Și în limba ebraică are mai multe înțeles. De mult timp am crezut că culcat aici se referă că Samuel dormea. Dar n-are nicio logică. Unde era chivotul lui Dumnezeu era locul cel mai sacru. Și nu exista fotolii sau un pat acolo ca să doarmă. Deci, culcat aici nu are sensul de s-a dus să sfore lângă chivotul. Culcat aici are sensul de a fi prosternat. Culcat, pentru că omul care se prosterne înaintea lui Dumnezeu, ori e în genunchi și cu fața la pământ, dar există și prosternare unde omul efectiv este culcat pe jos. Și atunci asta are sens. Dacă ți se spune că dormea lângă chivot, zici că stai puțin. Era pat acolo. Dar dacă înțelegi că era prosternat, culcat, prosternat, înaintea chivotului, atunci are alt înțeles. Samuel a ajuns într-un loc unde facea ceva. Fie închinare, fie că numești rugăciune, fie că numești cauta pe Domnul, dar clar facea un lucru într-un loc unde Dumnezeu spusese la Moise, între acești doi ieruvini care sunt deasupra chivotului, mă voi descoperi și mă voi întâlni cu tine. Nu e de mirare că în seara unde l-a auzit pe Dumnezeu, în seara când Dumnezeu s-a întâlnit cu el, el era în locul potrivit. Și Samuel era culcat într-un loc foarte specific. Și se întâmplă ce mi se întâmpla, ce se va întâmpla sau ce s-a întâmplat când treci uneori, când treci la o altă casă, se întâmplă fenomene care nu le înțelegi. Se întâmplă fenomene care în casa unde vii, la nivelul unde vii, nu se întâmplau. Și când încep să se întâmple, zic, dar ce se întâmplă? De ce asta? Ce e cu asta? Ce e cu asta? Și Samuel a trecut la un alt nivel. Aude glasul, dar nu pricepe, pentru că era un lucru nou pentru el. Și se duce la preotelii de câteva ori. Și după a treia oară, preotul își dă seama, Domnul cheamă copilul și spune, uite, când vei mai auzi voce, spune, Doamne, ascultă, că slujitorul tău că slujitorul tău ascultă. Și Domnul a început să vorbească. Și din nou, el a trebuit să fie într-o anumită poziție, că Dumnezeu să vorbească. Până atunci Dumnezeu doar îl chema. Există momentul unde Dumnezeu doar te cheamă. Și așteaptă să ai atitudine, răspunsul potrivit ca să spună mai multe. În casa Tatălui meu sunt mai multe locașuri, zice Domnul Iisus. Nu te-ai obosit să fii în același locaș? Nu te-ai obosit de limitările astea? Nu vrei, nu ești curios, măcar de curiozitate. Nu ești curios să afli ce Dumnezeu poate face
în tine și prin tine. Dacă ai putea doar să ieși puțin de unde ești tu acum. Și uneori chiar în mod fizic să te departezi de anumite lucruri, de anumite oameni, de anumite idei, de anumite obiceiuri. Ca să treci la o altă casă unde experimentezi lucruri noi. Lucruri nemai auzit. Dumnezeu să te ajute, Dumnezeu să ne ajute de fapt toți, că fiecare dintre noi ne așteaptă niște case, ne așteaptă niște trepte, niște niveluri mai sus și mai sus și mai sus. Dumnezeu să ne ajute să zicem, ok, am stat destul aici, hai să trecem la alt nivel. Dumnezeu să te binecuvânteze.